celor care le privesc. Poate să prinde filiera formei de scaună vândută de scaună de vită pe ruta Răcoșean, Mică, București și împrejurim. Mai e un caz pe care l-a construit la ora 20, casa de Dumnezeu, de scaună de vită. A fost... Băi, tu auzi, Dani? Da. Ce spune asta? Apropo de nevoi primare, își cunoști pe față, apoi se filmează făcând toate cele prin clasă, chiar între orele de curs. Am pus și noi mâna pe un filmuleț de acest tip. Nu că ar fi fost foarte greu, pentru că știi cum sunt adolescenții, vor să se și laude, vor să și arate, să fie confirmați, nu? În mediile din care fac parte, internetul se pare că abundă de asemenea filmuleț, o să-l vedeți, e ciudat, mai mult nu spun. Vă aștept peste câteva minute alături de Ligia Munteanu cu toate știrile relevante de zi. Poate să vă spun, am făcut anul în această seară, o să-l pun pe YouTube, îți promit,